Salutare! Azi voi transforma bicicleta asta din destul de originală și destul de veche într-una care este foarte capabilă pentru traseuri și pentru sărituri. Pentru frâne am ales Shimano MT200 cu discuri de 180 cu adaptare față-spate de la Ashima și pentru aerisirea frânei am o pâlnie de aerisire de la Shimano și ulei mineral. Pentru cauciucuri am ales Vittoria Barzo 2,1 și camere cu Presta. Astea sunt ultimele piese de care mai am nevoie. Manșoane noi, câteva șuruburi, asta o să fie pentru pipă, pentru pedale și threadlock. Deci am suspendat bicicleta aici și acum o să încep să îl dezmontez și să scot roțile și... Bine, deci nu prea am filmat nimic pe partea asta, dar deja l-am terminat, e frâna nouă și schimbătorul e în loc. Acum o să vă arăt pe partea asta cu dropperul și frâna asta, cum se face. Deci am manșonul merge prima oară aici. După aia putem ca să punem frâna unde îl vrem și strângem maneta de la dropper. Am strâns maneta de la dropper, acum o să pun frâna, adică știu unde merge frâna. Și acum, dacă vedem, cablul ăsta e foarte lung. Deci, vine până aici. Că trebuie să îl desconectez de aici. Bine, deci am scos cablul. E aici. Și acum trebuie să decidem cât de lung trebuie să fie. Eu zic că cel mai bun este ca să întoarcem ghidonul. Și când el este așa, să măsurăm până aici. Deci tăiem cablul atâta. Pentru că atunci, dacă se întâmplă ceva și se rotește ghidonul, nu o să se rupă cablul. Deci, după cum, dacă vedeți capătul, am instalat barbul ăsta și acum trebuie să îl băgăm acolo. Avem bucata asta care vine aici și acum băgăm asta în manetă. Așa, și acum trebuie să îl strângem cu asta. Am strâns asta. Acum aveți nevoie de o cheie și ca asta să fie drept. Adică nu știu dacă se vede drept pe cameră, dar mie mi se vede foarte drept. Așa. Și acum scoatem dopul de sus. Și aveți grijă ca să iasă și garnitura asta de aici. Acum avem paharul cu uleiul. Punem aici, nu îl strângeți prea tare. După aia scoatem asta. Deci, acum dacă vă uitați acolo, trebuie ca să se vadă Da, nu prea se vede pe cameră, da. Se aerul din ulei.
Care am uitat să menționez, dar este foarte important, plasticul ăsta portocaliu care vine cu frâna, să lăsați până înăuntru, pentru că altfel plăcuțele rămână blocate înăuntru, deci asta e foarte important. După ce vă gândiți că s-a scos tot aerul, deci dacă ați făcut asta de foarte multe ori și nu mai vedeți că iese aer, trebuie să luați asta și îl băgați acolo și după aia scoateți. După ce ați scos paharul, aici o să fie prea mult ulei, deci puneți hârtia aici, când băgați șurubul, că o să iasă niște ulei. Asta să nu străgeți prea tare, dar să fie destul de strâns, ca să nu curgă ulei. După ce ați terminat, vă recomand ca să curățați totul cu alcool, ca să fie curat, ca să știți dacă curge ulei sau are ceva probleme. Putem să instalăm manșoanele.